să le întrețin pe mama și pe bunica în țară. Am aici tot ce nu am avut înainte. Poate când voi ieși la pensie, peste 30 de ani, dacă România mai evoluează, deși mă doresc să spun acest lucru, în România nu văd niciun viitor. Tocmai am citit comentariul lui Alin Daniel, plecat în Belgia de 17 ani și stabilit acolo. Asta este piesa noastră a ce publicație. Am muncit până târziu să scot bani și din pustii. Am muncit până n-amor, ars de soare, dus de vânt. Am muncit ca un nebun să am pe masă ce să pun. Am muncit și zi și noapte să plătesc acasă rate. Dau cu muncă până dimineața, Doamne, te cani și viața. Dau cu lacrimi peste suflet, frate, române în străinătate. Dau cu muncă până dimineața, Doamne, te cani și viața. Dau cu lacrimi peste suflet, frate, române în străinătate. Aș lua, frate, primul zbor, să mă întorc unde mi-e dor. Aș lua, frate, primul zbor, să mă întorc unde mi-e dor. Am muncit și ne-întors și cu rana până la os. Am muncit de la Crim Stores ca să mă ridic de jos. Am muncit și pe 2 lei să trec peste anii grei. Am muncit 7 din 7, român în străinătate. Dau cu muncă până dimineața, Doamne,